Da. Băi, Ungure, nu știi că ți-a terminat Craiova cu CFR-ul? Lasă-mă în pace. Da, bă, dar serios, nu știi că ți-a terminat? Da ce, n-ai văzut? Nu, bă, că ne-am uitat pe net, pe GSP-ul cela, dar la un moment dat ne-a picat RDS-ul, mănânce-l groza! Dar până unde ați apucat să vedeți? Până la 4-1! Nu știi ce? Du-te dracului, bovagon! Da. Ungure, dar mi-ai închis în nas, bă! Ești supărat? Nu, numai mă tai împrejur cu lama. Da, păi mai stai că ți-l dau pe gușterul să te înveselească un pic! Alo! Ce vrei? Băi, Ungure, știi bancul cu patrula? Nu. 4 la 1! Să te mănânce corhazul, bă-mă garghiță bucătar. Băi, Ungure, nu fi supărat, băi. Amu pot să merg pe Ion Oblemenco la cules de morcovi. Alb vișini. Lăsați-mă în pace. Băi, Ungure, nu băga bunelele CFR, băi. Nu vreau să vă mai văd. Da. Bună ziua! Suntem de la agenția de pariuri sportive Jobcabet. Ați câștigat 1.000.000 de lei. Da cum că o pierdut CFR-ul? Da, dar un prieten de-al dumneavoastră a pus 4-1 pe Craiova. Unu Coptilu, îl cunoașteți? Da, sigur, sigur. Un băiat așa mai micuț care dă țepe la telefon. Ce? Ce v-am fraierit, nenea! Vreau să vă transmit felicitări